A fost odată ca niciodată un băiat care avea vreo 10-11 ani când tatăl său a devenit domnul Moldovei. Cine a fost și cum a obținut tronul, vă povestesc mâine. Astăzi v-am promis că vă spun de ce am început povestea noastră cu Ștefan cel Mare în copilărie. Iată cele două motive importante. În primul rând, pentru că personalitatea și caracterul oricărui adult sunt influențate de întâmplările din copilărie. Și lui Ștefan trebuie să-i se fi întâmplat niște lucruri care să-i justifice comportamentul și deciziile de mai târziu. Fie că vorbim despre cum a devenit acel vărsător de sânge nevinovat sau de politica sa externă, potrivnică lui Vlad Țepeș și Matias Corvinu din primii săi ani de domnie, pe care n-a înțeles-o multă lume. Pentru că, copil fiind, orfan, a trăit pe la curțile lor. Și ne închipuim că trebuie ca asta să fi contribuit la comportamentul lui față de ei după ce a urcat pe tron. Și în al doilea rând, pentru că așa o personalitate marcantă este greu să o prezinți la maturitate, fără să construiești cu grijă personajul. Anul acesta se fac 50 de ani de când marele actor Gheorghe Cozorici l-a jucat pe Ștefan în filmul despre bătălia de la Vaslui. Mi-ar fi fost greu să vă arăt un Ștefan adult. Nici nu aș fi putut să aleg un moment pe care să-l prezint în filmul nostru. Așa că noi am hotărât să-l redescoperim, să începem cu el mic, să-l creștem, astfel încât să-l putem demitiza, să-l înțelegem și să vă arătăm omul care a fost Ștefan cel Mare. În Soarele Moldovei începutul, vi-l arătăm pe Ștefăniță cu 7 ani înainte de urcarea lui pe tronul Moldovei, în sânul familiei sale, alături de prieteni, și o întâmplare despre care nu știm dacă a avut loc în realitate, care ne imaginăm că i-a marcat copilăria și l-a maturizat înainte de vreme. Dacă ați văzut trailerul, spuneți-ne dacă v-ați dat seama la ce legendă facem referire. Pe mâine!